Dac. Hai ne batem cu Daci. Nu. Gata, nu-i trecut. S-a trecut de ce? Hai. O să mor eu până mâine. Hai la Costi. Nu, mulțumim. Hai cu baba. Cu baba. Simte-te ca la magazin cu asta. De doar batonul ăla. Batonul. Ăsta-i fac. Ai mâncat vreodată? Nu, din asta nu. Îți trimit dacă îți place. Stai că... Dacă îți place să știi că nu-ți trimite. Vrei? Tot de De la el. Mâncăm împreună. Sigur nu vrei? Mai am unul. Lasă-mă, să-l lași tu să gândești mare. Spune dacă vrei, oricum zic că mai am, dar nu dau. Dacă vreți dulce, apelați la mine, că sunt dulce. Nu? Asta vrei zici. Am multe. E bun, e bun. E napolitana mea preferată. Și când e frig, caramelul ăla sutare, știi? Și e tare așa, cu ușor. Mai bine. Așa nu se repește de dinți. E nasoarta, că Mai schimb mai bine că se întărește. E rău. voi mâncați până eu nu mai dau. Dar să zic că am o două, dar să zic. Cu tine n-am părțit. Uite, nu aveam. Ok. Da, așa e. Eu nu vreau să am mâncat Am merge cu mine. voi face liniște. Da. Nu? Da. Îmi s-o trist. Tine te-am uitat. Aia nu are. Da. Știu. Nu vreau. Ok. Eu din napolitana voastră. E a ta. Noi am acasă. Păi nu fac, nu? Ca să ai diabet. Dar e bună, nu? Sau am pus la? E bună, e bună, e bună. Să zic o glumă bună care am primit-o dimineața la magazin. Am dus la magazin, am luat un pachet de biscuiți care e aici, la o casă mea. Fac eu și dați-și un rom. Să dea la veni din care. Ia eu și arăt. Ăsta. A, credeam că vrei să bei un rom. Știi chestii băutura aia, da? Da, Da, la știi. pahărea mic. Da. Da, știu, nu? Dai un leu, poate, cu pahar. Cu pahara, nu știu. Cu pahar. Dar nu știu câte băuturi bei de acolo. Cât timp faci tu, Irina, cu băutura? Ceasul. Mă duc și la biserică să mă spădesc. Să la biserică și apoi ori acolo, de acolo. Ce? Te lăsăm la biserică și apoi te luăm Păi tot de acolo. Te luăm. Mergi spre casă, lăsăm lucrurile, ne schimbăm. Ok. Și ne vedem tot acolo. Dar cum se cheamă locul unde stă Laura? Apar, da. Eu dacă iau un taxi, o să zic, adică știu să iau un taxi, dar nu știu cum să zic unde răspădeți. Nici eu n-aș Ceva ști. Banca Națională, numărul 200, ceva genul. Da, știu și eu ceva de parcă național. Dar nu-ți fă griji, ne vedem tot la biserică dacă e ok. Ce zici, Bozoc, nu? Ne vedem la biserică, voi mergi spre Laura. Îmi plac cum să merg pe și mai stau. Alea vezi, nu ești cam departe de oraș. Trebuie să treci un pod. Dacă uite stau în ăsta și să am Un ce? o mașină. Oh. Îți mai dau o veste proastă. Ce? Pe timp de vară podul ăsta e aglomerat. În sensul că se merge cu anteia. Da, Dimineața știu. și seara. Am fost, adică, acum fac la limba. Deci te ajută mai mult podul ăla altul. Care? Ăla. Mi-a stat pas. De mers pe jos. Ajungi mai repede în oraș. Lasă. Ce drept ai frumos blocul ăla. Nou. Modern. Beciurile există riscul să fie inundate.
cartiere, cum vrei să le zici. Inundate. Ha? Ia uite, aia țigan. Care? Aia de sus. Da, da, da. Se vede. Stomația lor specifică. Specifică. Când mai văd câte una că vine pe la mine, pe la magazin, zice, ei, Îl vin de afară. nu vine dau afară, nu dau eu afară pe nimeni. Dar la modul, mi-e așa, știi, poate foarte ușor să ia produse, să nu le mai văd. Da. Adică se maschează foarte ușor. Sigur, stă cineva s-a fost aici și merge un plichintel așa și Neapărat la asta mă refeream. Poate să iau și Curat de el sub fustă. na, dar ar fi interesant dacă ar fi așa cu Poza imaginația. aia cu un copilaș în copil și zicea țigan la fund. Și ce făcea? Țiga la pungă? Nu, nu știu. Poza aia? Nu, nu, nu. Deci se poate că era țigan cu fund. Ia să cău. Dar știi faza aia când țigăncile furau televizoare cu fusta? Bă, Prea bine gândit. Prea mare fusta aia. seria așa. Ei, ce simpatic e. Țiga la pungă e de jumătate. Dar-i frumos, mă! Da, mânca la mama, nu? Frumos mânca la mama. Bă, ce emoție am luat pe la animal. Mă bucur să aud asta. Bălă, bălă, bălă. Să arunc numai cu mânatul la stomac, ceva. Și țapă, aș primi, dacă m-ar... Poftim? Da, nu cred că are cam așa. Orice e posibil, dar vezi că scrie deasupra lor acolo ciprioții. Dar nu vreau la un bătrân. Tu ești tânăr. Nu vreau la Paro sau cine e ăla. Harul e cel mai... La Crăsuțul, nu vreau că nu înțeleg ce zice. Toată mai bine dacă vrei să primești Dacă dislecare, vrei să știi? fie bine. Dacă Nu vrei să... înțelegi ce zici. Da, și dacă dau o drumul pe mine. Nu știi nimeni, numai tu și el. Dar... na. Nu, că îmi zice și Mihai că de obicei preoții... Dar și te scop de la Mihai. Da, really? Da. Da? Vai, de capul meu. Chiar am făcut povesti de astea, mă plimbam prin parc și mă spovedeam. El a zis că de 18 ani se spovedește în față în față. El Mihai? Se spovedește în față. Se spovedește în față. Păi dacă așa am fost învățați noi acolo la școală, ne spovedeam față în față, da. A, când îl ia pe colon, ia să te spovedește? Nu, te era duceai tu nici la el. spovadă, dar adică era o cameră practic, nu era unde ăsta. Bine, îți duceai dacă vrei, deci. Dacă vrei. Legat. Voi nu voiați, da? Nu, nu mă pune. Succes. Că greu aici, muncă de muncă. Da. Mare De ce? liturghie acum. Este... Da, e liturghia, abia a început la 9:30. Suntem și cu atâta mașină aici. Lumea e de aia care se roagă aici. Credincioși oameni la Bacău. Da, Ca la noi. de la și mai țară. credincioși. La Buda, nu? Pa, pa. Da, ne revedem tot aici. Bă, ce papuci are cu o luminiță? Da? Da. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Melodia normal, converti. Aia a fost. Hai, pula mea, stai că se oprește stația. Never give up. Cu tine o să mă plimb eu. O să le iau de pe aici, de pe undeva și să trag pe stație. Mă las tot aici. Oare chiar trebuie să stau la semafor? Da. Și pare. Eu vreau să o dreapta.
Nu știu niciun verde intermitent. Ah, e semaforul de pieton, bă. E periferic? Pe instrument. O, ce frumos, nu? Cam povești. Come back no more. Hai. Gata, hai, ce ești tu? Don't come back no more, no more, no more, no more with the road, Jack. Don't come back no more. What you say? Dedicații. Don't come back no more, no more, no more, no more with the road, Jack. Don't come back no more. No more, no more, no more, no more. No more, no more, no more, no more. Jack, don't come back no more, no more, no more. No more, no more. Back home, come on. Ce? Ești foc. No more, no more, no more. No more, no more. Back home, come on. Don't come back no more. Nu știu dacă m-am apucat să trecem și pe la